Nu știu, pot să-i arăt videoclipul ăsta, dar cred că la toți pe care îi cunosc. E foarte frumos pe aici. Ba de fapt o să-l pun pe canal. Că nu știu ce să fac cu el, dar până la urmă o să-și arăt, o să-l și pun pe canal. Sunt în Moghiaș. Acum mă duc pe pod. E foarte frumos pe aici. Apa este, nu știu ce, dar e și ea destul de frumoasă, nu am ce să zic. Cerul e senin. Arată greșit. Scuze-mă. E mult soare și foarte senin. Prietena mea, Patricia, și-a luat niște chipsuri foarte iuți și acum ne luptăm pentru ele. Provocarea mea a fost să mă duc pe pod și să le fac cu mâna pentru un chips, dar e foarte mare. Mă rog, unii ar crede că sunt nebunică, dar chiar sunt. M-ați cunoștea în viața reală, ar fi... Și n-am mai făcut de mult videoclipuri, adică de o săptămână, două.